Ola! Sunt bunica nebunica și am să vă arăt cum se face chefirul de casă. Chefirul este un produs lactat din familia iaurtului, obținut prin fermentarea laptelui în prezența granulelor de chefir. Dar haideți să vedem de ce este bun chefirul. De ce vrem chefirul? În timp ce iaurtul conține 6 probiotice, chefirul conține peste 60 de bacterii bune, printre care Lactobacillus kefiri, care se găsește numai în chefir. Consumul de chefir inhibă dezvoltarea bacteriilor rele, cum ar fi E. coli, Salmonella, Heliobacter pylori. Chefirul are un conținut mare de calciu și de vitamina K2, care favorizează asimilarea acestuia. Astfel, este foarte bun pentru menținerea sănătății oaselor, prevenirea și încetinirea osteoporozei. Cantitatea mare de probiotice din chefir contribuie la tratarea bolilor digestive, cum ar fi diarea, constipația chiar, gastrita, sindromul de colon iritabil și ajută foarte mult la tranzitul intestinal. De asemenea, chefirul dublu fermentat este singurul tolerat de persoanele cu intoleranță la lactoză. Vom folosi următoarele ustensile: un borcan curat de 1 kg, o lingură de plastic sau de lemn și o strecurătoare de plastic. Nu vom folosi ustensile de metal, deoarece dăunează granulelor de chefir. Haideți să vedem de ce avem nevoie pentru a obține chefirul de casă. În primul rând, granulele de chefir, 2 linguri pentru 1 litru de lapte. 1 litru de lapte de calitate, cu un conținut cât mai mare de grăsime și să nu fie suprapasteurizat, exclus UHT-ul. Eu am noroc că, stând la țară, am aici un lapte de vacă pe care l-am fiert înainte de a-l folosi. Laptele trebuie folosit la temperatura camerei, să nu puneți niciodată laptele prea fierbinte sau de la frigider peste granulele de chefir. Și haideți să vedem. Deci, vom pune granulele de chefir într-un borcan curat, peste care, foarte simplu, vom adăuga laptele . Eu i-am lăsat și caimacul, grăsimea aceea, pentru a obține un chefir mai gras, nu ne place. Și nu vom umple borcanul. Pentru a lăsa granulele de chefir să crească. Folosim, încă o dată vă repet, folosim numai ustensile de plastic sau de lemn, niciodată de metal, pentru că dăunează granulelor de chefir. Punem deasupra un capac sau un tifon dacă doriți, da? Eu pun un capac, lăsăm la fermentat 24 de ore într-un loc la temperatura camerei, 22-24 de grade, după care vom vedea rezultatul obținut. Deci, așa arată chefirul obținut. Acum o să-l scurgem printr-o sită de plastic și vom separa granulele de chefir.
cu grijă, fără să le zdrobim. Trebuie ajutat un pic pentru că este destul de gros și nu trece imediat prin sită. Ok. Acestea sunt granulele de chefir pe care le vom clăti cu apă la temperatura camerei, o apă care să nu conțină clor sau alte substanțe chimice care ar putea dăuna granulelor de chefir. Deci chefirul se toarnă într-un borcan, într-un recipient cu capac. Chefirul astfel obținut se poate mânca ca atare, ca produs lactat, cu cereale, cu fructe, dressing pentru salate sau pur și simplu așa. Se păstrează la frigider ca orice produs lactat. Deci la frigider. Ok. După aproximativ 3 săptămâni, o să constatați că granulele de chefir s-au înmulțit. Este necesar separarea surplusului de granule și dacă vreți să le conservați, se vor conserva într-un recipient cu un pic de lapte cât să le acopere în frigider. Se va verifica consistența granulelor să fie la fel de gelatinoase și albe și se va schimba laptele din 2 în 2 săptămâni. Tot același lucru puteți să faceți și dacă vreți să faceți o pauză de chefir sau dacă plecați în vacanță. Surplusul puteți de asemenea să-l valorificați sau să-l faceți cadou prietenilor care vor să facă și ei chefir. Dacă vrem să obținem un chefir cu o calitate de probiotice ridicată, care să conțină o cantitate mai mare de vitamina B și să-i scadem cantitatea de lactoză, punem același chefir se lasă la fermentat încă 24 de ore fără granule de chefir de data aceasta, cu capacul ușor pus, la temperatura camerei, da? Haideți să vedem acum chefirul dublu fermentat. Deci după 24 de ore, iată cum arată. Are un miros mai acid, este mult mai acru, este scăzut în lactoză, deci este foarte bun și pentru persoanele cu intoleranță la lactoză. I-am crescut cantitatea de probiotice și de vitamina B. Îl puteți consuma așa sau amestecat. Îl amestecăm bine și îl putem consuma așa. Cam atât despre chefir. Aștept întrebările voastre în comentarii. Vă pupă bunica nebunica și să fiți cu minte!